Continuă ieftinirile la pompă. Costul unui litru de benzină și motorină standarde pe piața produselor petroliere din Moldova va coborî și miercuri, informează Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică. Astfel, pe 3 mai, conducătorii auto vor scoate din buzunar pentru un litru de benzină cu cifra octanică A95, 24 de lei și 5 bani cu 20 de bani mai puțin decât au plătit în ultimele 4 zile. La rândul său, miercuri, motorina standard va putea fi comercializată la stațiile PECO din țară la un preț maxim de 19 lei și 80 de bani per litru, cu 22 de bani mai puțin decât costul din ultimele 96 de ore. Doar în ultimele două săptămâni, prețul la benzină a scăzut cu 1 leu și 48 de bani per litru, iar la motorină cu 1 leu și 23 de bani per litru, potrivit ANRE. Totuși, în raport cu septembrie 2021, un litru de benzină A95 rămâne mai mare cu 4,2 lei, iar unul de motorină standard cu 3,86 de lei.